Bine v-am regăsit la un nou episod de Rain Simulator. Din păcate, în episodul trecut l-am pușcat pe Ghiță, dar cu motiv. Am avut nevoie de bani, avem $600, deci 600 pe plus. Că am mai cumpărat și un porc. Eu cred că am mai făcut pui. Mamă, câți puiuți avem! Deci avem 2, 4 și mai era un negru. 5 puiuți, cred. Este așa. Mamă, cred că sunt mai mulți. Stai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci vreo 6 puiuți. Nu știu, numărați voi. Stai, dau puțin așa, numărați voi, da? Scrieți acolo în comentarii câți au fost. Scrieți în comentarii ce nu vreți să dăm la... Cam la astea. Să le dăm nume. Deci pe cocoșul o să-l cheme Cocoșul Gheorghe. Stai. Cocoșul Gheorghe. Gata. Să dați nume în comentarii. Ia. Trebuie să-și apară acum. Gheorghe. Sau trebuie să-i pun Gheorghiță. Așa. Pâinile astea de ce fac? Când să fac pui mari, eu să-i mutăm aici. Că nu cred că e bine să-i mut de acum. Perfect. Să vedem ce fac porcii. Ioi! Nu cred. A născut scroafa. Asta e porcul pe care l-am cumpărat. Ioi, 2 purceluri mici am făcut. Uite, stai puțin. Ăștia 2. Ce drăgăle sunt. Deci, suntem boși. Avem 4 porci, adică ăsta nu știu ce. Nu scrie momentan. Dar avem 4 porci. Da. Deci suntem boși de boși. În episodul trecut am cumpărat asta, o saltea. Să dăm mereu save, asta o să ținem non-stop după noi. Am mulțit aici. Cred că nu să lăsăm puii mult aici. O să facă mari și n-au loc. Mâncare am luat. Ce să... Stai, porcii cred că au mâncare. Da, puțin. Cred că să mergem puțin până la magazin. Hai că am luat în plin asta. Ce naiba, mă? Nu mai știu să conduc. Nu știu ce am pățit. Cred că s-a stricat mașina. Deci asta chiar că nu mai merge bine. O să merg să iau canistra. Să alimentăm. Că poate mai tăiem lemne ceva. Eu, a rămas foaia asta aici. Asta o să rămână aici. O canistra. Să băgăm aici chemă. GPL am făcut direct. Le-am dublat rezervorul. Cred că o să cumpărăm și niște metal. Pentru să terminăm luminile alea, de le-am început. O să terminăm de descoperit metal. Și parcă generator.
Că luăm de aici. Stai că le aprind eu bec, că ei n-au bani. Uite, așa se vede cu bec, doamnă. Că n-ați băgat un bec. Am zis că poate în episodul ăsta cumpărăm o vacă, dar o să lăsăm pentru episodul următor. Pentru că în episodul ăsta am făcut deja ceva. Deci în episodul următor cumpărăm vacă. 100%. Dacă nu, în celălalt episod și tot așa. Sau poate pisică. Asta nu știu. Stai, ce-am zis că cumpăr? Stai că știam. Un pachet de glanțe. Ce mai faci? Reselling. Ce faceți? Băi, $10. Cumpărăm. Să vedem ce face cu ea. Habar n-am. S-a adăugat multe chestii. O să-i copacul. Asta am cumpărat eu? Ce fac cu asta? Poate să-mi dați $10? O crangă de copac? Ce fac cu asta? Nu, stai, nu cu asta. De că nu mai pot să iau. Dacă știți voi ce faceți, scrieți în comentarii, că nu știu. Mergem să... Am zis că mergem să alimentăm. Nu că mergem la cumpărături. Hai că mergem după. Hai că i-am tăiat calea o leacă, dar n-are nimic. Pentru de-aia de metal trebuie să o las acolo în față, dar nu mai contează. Trebuie să ținem de bani, că nu să avem bani de vaci, de vacă. Deci un lăsă de metal și cumpărăm și una de lemne, că mi-e lene să stai. Deci, o lene mare, n-ați văzut așa. Opa. Ce naiba? Deci avem o dasă de lemne. Foai. Trebuie să las creanga asta. Nu mai încap asta în mașină? Creanga. Asta trebuie neapărat să stai așa. Sper să am loc și de asta. Gata. Titip. Deci, practic, s-a mărit ferma. Pentru că avem... hai că am escală. Avem 4 porcei. Cred că nu mai era cazul să-l mai cumpăr pe ăla, dar am zis să fie și un porc adult. Mai adult, mai mare. Gata, am venit. Bă, și nu m-am uitat de lopată. Deci, pentru asta la metal. Mă, doar unul. Spune că sunt 8 aici. Spune că sunt 8. 8 au fost. Mamă.
Iar să vedem. Trebuie să-mi fur cerul și aici. Cu copacul ăsta nu știu ce facem. Pentru ce? Cumpărăm o lopată să vedem. Dar întâi mergem să alimentăm. Ne trebuie benzol. La alimente am trecut acolo, deci... Las puțin că am făcut eu schemă. Facem și noi schemă să mai plătim. Domnul, ne dați nouă benzină, băieți. Și că open. Unde e open? Bine, cred că e open asta. Cred că sunt bun. Mai e ceva în canistră? Deci mașina e full. Doar în canistră băgăm. Să vedem. E full sau nu e full? E full, mă. Acum așteptăm să umple. Să ne chinești noi bena. Perfect. Ăla s-a pus singur. Și mai are de două lopate. Cel mai important. Aprindem luminile. Mamă, ce mișto să vedem munții. Opa, opa! Prindem becurile. Tools, electronics. Înainte erau ceva pe mijloc aici, mașinării. Tot un searbă ar mai fi aici? Da, uite, mașina într-un searbă. Da, da, avem noi bani. Stai, ce ziceam pe lopată? Avem lopată, aparent. Și din câte știu trebuie să fie aici. Am băgat-o eu. Și pot să sap cu ea. Unde? 0 din 100. Doar 100 de găuri pot să fac ea? Sau cum? Ce fac cu lopată? În fine, o să vedem acasă. Nu știu până oraș. N-am vrut să fac asta. Banca s-a pus să facă în fața mea. Deci am luat eu pe aici. Hai mă, că am ajuns la burgărie. Bă, da. M-am interpretat de tot. Am zile și zile. În unele zile conduc bine, în altele nu. Fix ce-am zis. Gata, am trecut cu bine. Da. Ia, mă. Mamă, ce să mișto să vede. Ce facem cu lopata? Presodic. Un 100. Și încă să face 100 ce? Stai că avem aici.
O să plantez un copac. Gata, am plantat. Și după... Stai, mamă, ce tare. Deci după putem să plantăm copaci. Pot să dau la noi dacă am plătit $10. Mamă, câți puișori. Nu cred că mai au nevoie de găina lor. Mama lor. Până acum? Scrieți voi în comentarii. Noi și noi ne culcăm în casă. Poate murdărim patul. Unde mai? Eu aveam bec în casă, dar... Dăm save și stăm de voie. Mai stăm și noi puțin în pat. Păi da. Gata că am stat destul. Mergem, tăiem niște lemne. Mama, astea o să sting? Mai avem metalul. A crescut 5%. Bun. Da, deci, în partea asta am zis că ne extindem. Luăm asta, o punem aici. Perfect. Am să aduc benzina. Chiar ar putea să opresc aia, dar... Ai terminat mașina de lemn? A terminat. Avem nevoie de lemne pentru... Pentru ce avem nevoie de lemne? Le tăiem acolo. Asta e fun. Mai tăiem copacul ăsta și ăsta. Oare am timp să aduc mașina? Cu lemnul ăsta am să aduc mașina. Mergem să dau un sac de mâncare la găini, că am văzut că nu mai au. Perfect. Oh! Eram pus. Perfect. Dăm drumul înapoi la asta. A, mai avem acolo lemne. Perfect. Și după un lemn acolo. 1, 2,
Nu mai avem multe. Cred. Să vede viața la porci, animale și acolo. Așa. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe, mă ajută foarte mult. Să dați nume la animale în comentarii, la porci și la găini. La cocoș am dat eu nume ca să știți acum. Chiar și pentru pui. Veniți cu nume. Le dăm. Parcă așa mașina asta. Vedem așa. Perfect, asta. Așa, unde e canistra? Mergem, le aranjăm. Punem frumos. Lemnele aici. Salteaua, am alte idee cum să o pun. Dar de ce nu e dreptul? Perfect. Chidem aici. Să duc cu găleata de asta aici. Umplem cu apă. Opa, am dat puțin peste microfon. Facem o lecă de ordine. Facem o lecă de curățenie. O spui că ei nu este pe aici. A oprit amândouă, să vezi că merg amândouă este. Perfect. Ce mai ce să fac? Să iau ouăle. Trebuie să mergem puțin la vânătoare. Că n-avem bani de vacă. Uite, ori fi 4, 5. 3. 4. Să mergem puțin la vânătoare. Dar întâi să dăm apă la porci. Și cred că și mâncare. Da, și mâncare. E curat. Unde-i găleata? Nu, găleata le aduc. Deci, o găleată. Un sac de mâncare. După ce am cheltuit astea bani. Mai restul stau puțin lipit.
Mai bine asta o lăsăm pe aici. Și asta o aruncăm. Nu știu dacă se poate recicla sau ceva, habar n-am. O să mergem puțin la vânătoare. De ursaci. De asta puțin, să dăm în... Sau? Dăm save. Era încă un urs acolo, dar nu era. Stai. Hop, hop. Hai că e bine. Da? Hai mă urcă. Dii. Hai să dăm save. Saving, perfect. Să căutăm ursache. Să-l urechem puțin. Da. E barieră ceva, nu pot să intru în lac. Azi nu știu ce am avut cu condusul, că n-am condus deloc bine. Dacă nu o să avem bani, o să ajungem să facem drumul la bancă. Dar sper să nu. Era un sub albine acolo. Cred că n-avem noroc de ursache. Da, Moș Martin. Nu s-a spawnat pe aici. Opa! S-a mișcat ceva aici? Nu? Nu. Mai dăm o tură, da. Pa. Opa, era să-l ocup acum. Da, n-am avut noroc de urși. Adică singură căprioară. Aici? Uite, dăm o tură așa, facem un locol. Și după aia mai dăm o tură pe la urși. Poate găsim ceva. E perfect. A, uite, se vede și volanul. Alo. Da,
Nu se mai vede în față. Fix ce am zis. Era fain că se vedea și volanul și în față. Parcă la ferma s-a distorat urs. Ce mișto aici. Bonus? Ceva? Cred că mergem acasă. Da, mergem acasă. Ce ori mi-am făcut? Mergem acasă și cred că nu știu. O luăm pe scurtătura. Da. Cam atâtea pe aia, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, să dați nume în comentarii la găini, porci